Îl invit la microfon pe domnul profesor, doctor inginer Gavril Budău, decan Facultatea de Industrializare a Lemnului. Da, mulțumesc, onorată asistență, doamnelor și domnilor. Doamna director a menționat că este ediția 10-a aniversară, jubiliară, cum doriți să-i spuneți. Eu profit de această ocazie să-mi reamintesc că acum 5 ani, la prima ediție la Brașov a Târgului, am vorbit despre parteneriat. Parteneriat între mediul universitar, între industriașii care se ocupă de prelucrarea lemnului, atât la nivel de procesare primară, cât și la prelucrare finală. Iată că astăzi parteneriatul este deplin, pentru că nu numai Facultatea de Industrie a Lemnului, prin studenți, prin absolvenți și prin oamenii de afaceri din domeniu este prezentă la Târg, ci și Facultatea de Silvicultură, prin studenți, prin absolvenți și prin cei mai reprezentativi și de marcă industriași și oameni de afaceri din domeniu. Anul trecut, la ediția de la Gimbav, am vorbit despre nevoia realizării în Brașov a unui centru expozițional unde astfel de evenimente să se poată desfășura în cele mai bune condiții. Din nou invoc cuvântul doamnei director, care, spunând despre lideri, că trebuie să dea energie și celorlalți colaboratori, mă adresez liderilor locali din domeniul administrativ, profitând de ocazie că este și domnul prefect prezent, să îi rog să încerce să fericească Brașovul cu un centru expozițional, așa cum un oraș din inima țării, din inima României ca Brașovul îl merită. Și mai mult decât atât, domeniul ingineriei forestiere, reprezentat astăzi de cele două facultăți de silvicultură și de industria lemnului, este domeniul care poate oferi, prin parteneriatul pe care deja l-am demarat, o colaborare mult mai intensă și mai fructuoasă. Cred, sunt convins că nu numai domeniul ingineriei forestiere ar avea beneficii din acest centru expozițional, un parc industrial sau cum doriți să-i spuneți, dar să fie un spațiu amenajat corespunzător. Dacă la Brașov se va realiza acest lucru, toată lumea va avea de câștigat. La ediția jubiliară, pentru revista Intarsia, pentru tot ce înseamnă expozanți de tradiție la acest târg, aș vrea să amintesc că anul 2009 este an jubiliar și pentru Facultatea noastră de Industrie a Lemnului, este anul aniversării celor 50 de ani de existență a facultății. Și profit de această ocazie pentru a adresa tuturor absolvenților și studenților facultății noastre invitația de a participa alături de facultate la evenimentul care va avea loc pe 4 iunie la Aula Magna Universității Transilvania din Brașov. Felicitând încă o dată, pentru a 5-a oară eu și probabil pentru a 10-a oară restul, pe organizatorii, inițiatorii și organizatorii acestui târg. Felicitându-i pe expozanții care vor fi medaliați, între ghilimele, cu diplome de participare, diplome de onoare, pentru activitatea la acest eveniment. Dorindu-vă tuturor să vă bucurați într-un viitor cât mai apropiat de un spațiu cât mai adecvat pentru astfel de eveniment și nu în ultimul rând, mulțumindu-i domnului președinte Țucunel că a oferit acest spațiu organizatorilor de data aceasta, vă adresez tuturor multă sănătate întâi și după aceea succes în negocieri, în afaceri și să sperăm că tot ceea ce înseamnă criză să fie cât mai repede de domeniul trecutului. Mult succes tuturor, vă mulțumesc!